Romanya devletinin zirvesi iftarda buluştu. Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Doktor Tamer Atalay, Romanya devletinin üst düzey temsilcilerini ve Türk iş dünyasını aynı iftar sofrasında bir araya getirdi. Gurbette Ramazanlar bir başka oluyor. Bu gece dostluk, barış ve ortak duyguların gecesi olduğu için büyük mutluluk duyduk. Romanya Cumhurbaşkanı Başdanışmanından özel mesajlar. Doresc să reiterez cu acest prilej festiv salutul președintelui României, domnul Nicușor Dan. Diplomasi ve iş dünyası aynı sofrada. Poporul prieten și comunitatea musulmană din Turcia. Ramadan Mubarak, un Ramadan binecuvântat și sperăm să ne vedem și la anul în această lună sfântă. Şimdiden Ramazan-ı Şerif bayramınızı da tebrik ediyorum. Güzel duygular yaşadığımız bir etkinlik oldu. Știm foarte bine relația de colaborare de atât de mulți ani, inclusiv istorică, pe care o au cele două naționalități. Particip cu bucurie la această mare sărbătoare. Știu că e o dintre cele mai mari sărbători în lumea. İyi akşamlar. Bayramınız mübarek olsun. Diğer dinlere mensup olan arkadaşlarımızla iftarımızı açmak 11 ayın sultanı olan Ramazan'ın bereketinden kaynaklanmaktadır. Ramazan'ın bereketi Bükreş'te gönülleri birleştirdi. Doktor Atalay'ın öncülüğünde gerçekleşen bu büyük iftar buluşması şimdi. Değerli izleyiciler, bu akşam Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın geleneksel olarak düzenlediği ve Romen Devleti'nin üst düzey yetkililerinin de katıldığı iftar yemeğinde dayanışma ve dostluğu sizlerle paylaşacağız. Ramazan'ın bereketi Bükreş'te gönülleri birleştirdi. Türkiye ile Romanya arasında yıllardır kurduğu güçlü ilişkiler ağı, oluşturduğu gönül köprüleri ve geliştirdiği ekonomik, sosyal ve kültürel işbirlikleriyle tanınan Başkan Doktor Tamer Atalay, bu anlamlı buluşmayla muhteşem bir organizasyona imza atarken, iki ülke arasındaki dostluk bağlarının gücünü bir kez daha ortaya koydu. Ramazan nedir? Ramazan, sevginin, dostluğun, paylaşmanın ve kardeşliğinin sembolü olan, hoşgörünün sembolü olan bir ayımız, inancımızın kutsal bir ayı. İftar nedir? Allah için tuttuğumuz ve insanların zor durumda olan insanların nasıl yemeği bulamadığı, yiyecek ekmeği bulamadığı zaman ne hissettiklerini hissetmemiz için bizlere önemli bir mesaj veren bir ayı, bir Ramazan ayını oruç tutmayı kutluyoruz. Romanya hükümetine, Romanya halkına buradan Türk-Romen Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak gönül dolusu teşekkür ediyorum. Dinlerin barışında dost bir ülke olarak, örnek olarak vermek istiyorum. Hepimiz burada yaşıyorsunuz, biliyorsunuz. Özgür bir şekilde kendimizi ifade edebiliyoruz. İnancımızı özgür bir şekilde yaşıyoruz. Ve Türk'üz dediğimiz zaman büyük bir sempati ve sevgi görüyor. Burada iftar soframızı paylaşan hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tüm ailenizle yakında kutlayacağımız Ramazan bayramınızın şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başkan Doktor Tamer Atalay'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen iftar programına Romanya Cumhurbaşkanı'nı temsilen devlet başdanışmanı, Romanya hükümeti dinler arası ilişkilerden sorumlu devlet sekreteri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı devlet sekreteri, Bükreş Büyükşehir Belediyesi temsilcileri ve Bükreş 2. Sektör Belediye Başkan Yardımcısı katıldı. Stimate domnule Tamer Atalay, președintele Camerei de Comerț și Industrie România-Turcia. Stimate domnule secretar de stat Ciprian Colinici, distinși reprezentanți ai autorităților publice, excelențe, onorată comunitatea musulmanilor din România, onorați participanți, vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur să particip alături de dumneavoastră la această cină de iftar care marchează luna sfântă a Ramadanului pentru credincioșii musulmani din România. Această întâlnire fraternă între comunități și religii reprezintă piatra de temelie a unei societăți democratice, mature, care cultivă pluralismul, diversitatea, respectul și încrederea între oameni și comunități, prilejuind deschiderea autentică, spre dialog, conviețuire pașnică. Doresc să reiterez cu acest prilej festiv salutul președintelui României, domnul Nicușor Dan,
împreună cu aprecierea excelenței sale față de comunitatea musulmană din România, care din cele mai vechi timpuri îmbogățește dialogul etnic și cultural în spiritul european al unității în diversitate, al fraternității și al unității. Turcii și tătarii din România, care s-au stabilit cu precădere în Ținutul Dobrogei, ne-au dăruit un patrimoniu valoros de cultură și tradiții pe care tinerii sunt chemați să-l cunoască și să-l ducă mai departe, prin educație și respect reciproc. Prezența la această cină de iftar a autorităților publice centrale și locale, a reprezentanților cultelor și societății civile, arată prețuirea și respectul de care se bucură în România concetățenii noștri de etnie turcă și tătară, credincioși și musulmani din țara noastră. Legăturile noastre tradiționale de prietenie și cooperare în numeroasele domenii de interes comun. Dialogul și o mai bună cunoaștere reciprocă sunt căile prin care putem învăța de la o generație la alta să fructificăm diversitatea credințelor și a culturii ca o bogăție a umanității, nu ca pe o sursă de tensiune și diviziune. Din păcate, numeroase crize și conflicte afectează lumea contemporană, provocând distrugeri și pierderi de vieți omenești, erodând încrederea și speranța în viitor. Toate acestea avem prilejul să ne mobilizăm energiile pentru a ne ajuta semenii, oferi sprijin concret celor aflați în dificultate, cu răspundere, cu generozitate și din convingere fermă că, deși provenim din religii și culturi diferite, aparținem aceleiași umanități și credem în valorile care ne aduc împreună în Europa Unită. Mulțumesc încă o dată comunității musulmane din România pentru arta exemplară a conviețuirii și pentru devotamentul cu care contribuie la binele comun, la echilibrul și dezvoltarea întregii societăți, fie ca luna postului Ramadan să vă întărească speranța și credința, să ne inspire să acționăm cu înțelepciune și fidelitate față de valorile comune ale umanității și pentru binele României. Vă mulțumesc, Ramadan Kerim! Bună seara! E o bucurie mare pentru mine să fiu astăzi aici. Este o dovadă că cele două comunități, comunitatea musulmană și comunitatea ortodoxă, împărtășesc religia sfântă a păcii și a dragostei față de oameni. Prezența noastră aici nu este decât o dovadă în plus că nimic nu ne desparte, ci totul ne unește. Nu de ieri, nu de alaltă ieri, ci de mulți ani. Relația dintre comunitățile noastre este o relație care poate fi un exemplu pentru foarte multe țări din lumea aceasta. Îi mulțumesc domnului președinte, pe care eu recunosc că îl apreciez de mulți ani, de foarte mulți ani. Îl apreciez ca om, îl apreciez ca și conducător, îl apreciez ca și mediator între două popoare deosebite, poporul român și poporul turc. Nu e puțin lucru, e mare lucru. Iar seara aceasta vine să confirme încă o dată modul excelent de a gestiona, de a purta prietenia din Turcia în România, din România în Turcia, din Ankara în București și din București în Ankara. Și comunitatea ortodoxă este în post. Această sfântă cină este o dovadă că și religia ne unește. Prietenia noastră se bazează nu numai pe cooperare economică, culturală, ci și pe cooperare religioasă. Biserica, religia, a fost întotdeauna o punte de unire a oamenilor vremii. Și de aceea mă bucur că sunt aici în seara asta și mă îngădui ca prin intermediul acestui cuvânt să felicit poporul prieten și comunitatea musulmană din Turcia. Bună seara, domnule președinte al Camerei de Comerț și Industrie România-Turcia, stimați invitați, dragi prieteni. Sunt onorat pentru invitația de a vă alătura acestui eveniment în calitate de viceprimar al Socorului 2. Astăzi seara ne-am adunat nu doar de jurul unei mese de iftar, ne-am adunat în jurul unor valori, solidaritate, respect, proactivitate. Doresc să adresez mulțumiri și felicitări Camerei de Comerț și Industrie România-Turcia, domnului președinte Tamer Atalay și întregului Consiliu de Conducere pentru organizarea acestui eveniment deosebit. De asemenea, astfel de întâlniri ne arată că adevărata bogăție nu înseamnă doar succesul economic, ci și capacitatea de a împărtăși, de a ne sprijini reciproc și de a construi punți între oameni și culturi. De aceea, în numele administrației publice locale a sectorului 2, vă doresc și vă asigur de întreg sprijinul nostru în dezvoltarea economice, sociale și culturale pe care le realizați în sectorul nostru. Ne bucurăm de altfel că cea mai mare comunitate de musulmani se află în sectorul din București, se află în sectorul Guri. În încheiere vreau să transmit tuturor fraților noștri musulmani cele mai sincere urări cu ocazia lunii sfinte de Ramadan și vă doresc tuturor să întâmpinați sărbătorile alături de familia dumneavoastră în sănătate, pace și bucurie.
Ramadanul nu este doar o perioadă de post. Este în primul rând o perioadă în care dăruim și în care învățăm două lucruri esențiale. Învățăm valoarea darului pe care Dumnezeu îl oferă umanității și în al doilea rând învățăm valoarea semenilor noștri. Masa de iftar este o masă în care suntem chemați să mâncăm împreună cu ceilalți pentru a descoperi împreună atât darurile pe care cel de sus ni le oferă, cât și drumul pe care trebuie să-l parcurgem. Comunitatea musulmană din România este o comunitate veche, loială și foarte atașată de pământul acesta. Datoria supremă, fundamentală a instituției pe care o reprezintă este să arătăm, să alfabetizăm că islamul este o religie a păcii și prezența dumneavoastră în România are darul de a îmbogăți cultura și tradițiile noastre românești. Parte din patrimoniul național se datorează și prezenței comunității musulmane. Iar pacea care există între credințe, între religii în România, este pe de o parte un model european, un model pe care îl prezentăm omologilor noștri din celelalte țări ale Uniunii Europene, iar pe de altă parte este și un rod al conviețuirii între diverse etnii și diverse credințe. Vă mulțumesc, domnule președinte, pentru această invitație și pentru faptul că împreună, în această seară, în serile trecute și până în 19 martie, învățăm să ne apropiem unii de alții, să redescoperim Sfântul Coran ca o carte a păcii, a conviețuirii între oameni și să ne redescoperim umanitatea din noi. Ramadan Mubarak, un Ramadan binecuvântat și sperăm să ne vedem și la anul în această lună sfântă. İş dünyasından önemli isimler ile Romanya Müslümanları müftüsü ve değişik ülkelerden Müslümanlar da bu anlamlı iftar buluşmasında yer aldı. Sayın Başkanım, bizleri bu mübarek gecede davet ettiğiniz için şahsım adına ve temsil ettiğim toplum adına zaten ve mesai arkadaşlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Burada yaşayan Osmanlı Türkleri olsun, burada yaşayan Kırım Türkleri olsun, dinimizin hoşgörüsünü, bizlere misyon olarak yüklenilen sevgiyi, saygıyı dindaşlara, diğer dine mensup olan kardeşlerimize onu aktarmaya çalışıyoruz. Ve yaklaşan bayramınızı da şimdiden tebrik etmek istiyorum. Cenab-ı Allah'tan sağlık ve mutluluklar temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Başkan Bey ve Romanya Türkiye Ticaret Odası'na. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli misafirlerimiz, hususiyetle de bu gece bu davetimize, Türkiye Romanya Odası'nın davetine iştirak eden başta Cumhurbaşkanımızın temsilcisi, Din İşleri Bakanımız ve diğer misafirlerimize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cenab-ı Hak inşallah nice iftar programlarında bir araya gelerek Ramazan-ı Şerif ayını en iyi şekilde idrak edebilmeyi nasip eylesin. Şimdiden Ramazan-ı Şerif bayramınızı da tebrik ediyorum. Başta Başkanımız Tamarati olmak üzere ekibine de bu gecenin organizasyonunda bulundukları için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlarınız olsun. Doktor Atalay'ın öncülüğünde gerçekleşen bu büyük iftar buluşması yalnızca bir sofrayı değil, Türkiye ile Romanya arasında güçlenen dostluğu, büyüyen ticari ilişkileri ve gönüller arasında kurulan kardeşlik bağlarını da bir kez daha gözler önüne serdi. Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Sayın Tamer Atalay'la konuşacağız. Sayın Başkanım, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar Gazi Bey. Bugün yine çok büyük bir organizasyona ev sahipliği yaptınız. Neler söyleyeceksiniz? Tabii biz yurt dışında, gurbette bulunduğumuz için gurbette Ramazanlar bir başka oluyor. Tabii yalnız Türkler değil, İslam aleminin bu ülkede çalışan, emek veren, alın teri döken insanlarını bir araya getiriyoruz. Ve onlarla Ramazan'ı, iftarı kutluyoruz. Bu gece de öyle oldu. Yani biz lüks otellerde veya çok daha önce yaptığımız gibi gala, sarayı da tutup böyle bir organizasyon yapabilirdik ama
Ramazan ayı İslam aleminin kutsal bir ayında, inancımızın kutsal bir gecesinde istedik ki ortamın ihtiyaç sahipleri olan insanlarla paylaşalım. Zaten Ramazan'ın anlamı bu değil mi? İmkanları kısıtlı olan insanları bu gecede bir arada buluşturup onların zaten oruç da İslamiyet'in bir mesajı, o insanları anlamaktır. Onun için oruç tutuyoruz. Oruçlarımızda aç kaldığın zaman bir insanın neler hissettiğini hissederek bu sofralarda buluşuyoruz. Sofralar, iftar sofralar, dostluk, barışın, kardeşliğin sembolü. Bu gece de öyle oldu. Çok yoğun bir katılım oldu. Dolayısıyla ihtiyaç sahipleri insanlarla bu geceyi paylaştık. Büyük mutluluk duyduk. Tabii bu gecemize en önemli mutlu olduğumuz taraf Romanya Cumhurbaşkanı temsilcisini yollayarak bir mesajla İslam aleminin Ramazan'ını ve bayramını kutladı. Onun dışında Din İşleri Bakanı katıldı iftar yemeğimize. Dolayısıyla Ulaştırma Bakanı'ndan devlet bakanları, belediye başkanları çok yoğun Romen tarafında bir katılım oldu. Onlar da bizim kutsal bir gecemizde aynı sofrayı paylaşarak Yüce Yaratan'ın ortak, onlar Dumnezeo diyorlar. Allah için biz Allah diyoruz. Bir tane Allah var. Hepimiz için bu Allah. Dolayısıyla bu mesajı da vermiş olduk. Dinler arası barış, sevgi, hoşgörü varsa zaten dünyada ne savaşlar çıkar, ne insanlar birbirinin canına kasteder, ne kötülükler olur. Dinler çok önemli, insanlar arası anlaşmalarda önemli bir köprüdür. Bugün Romen hükümeti, Romen halkına gönül dolusu teşekkür ediyorum. Niye? Çünkü ta Osmanlı'dan geçmiş tarihimiz var burada. Bugüne kadar inancımıza, kültürümüze, tarihimize saygı duyan bir ülke. Bu gece en yüksek katılımla bir kez daha bunu ispat ettiler. Romanya Cumhurbaşkanı'na dostumuz, Türk dostu aynı zamanda Nikşordan'a teşekkür ediyorum. Romanya hükümeti katılımla bakanlara teşekkür ediyorum. Müftümüz de katıldı. Tabi burada İslam alemi temsil eden müftümüz var. Din İşleri Bakanı'yla o da katılarak güzel bir konuşma, güzel bir mesaj verdi. Murat Müftü'ye de teşekkürlerimi iletiyorum. Bu gece dostluk, barış ve ortak duyguların gecesi olduğu için büyük mutluluk duyduk. Manevi olarak zenginlik gecesiydi bu gece. Hoşgörü, sevgi ve barışın mesajları verildi. Onun için çok büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz. Sayın Başkanım, bu aslında geleneksel olarak siz her sene bunu yapmaktasınız. Her sene olduğu gibi seçiminiz daha çok esnafla, insanlarla iç içe olmak. Burada Arap asıllı insanlar, Müslümanlar da var. Hepsini bir araya getirerek. Pakistanlılar var, Afrikalılar var. Hepsini bir araya getiriyoruz çünkü İslamiyet bir büyük kutsal dinimizin inancını taşıyan insanlar bunlar. Onlar da aynı noktada buluşuyoruz. Hepimiz İslam'ız, hepimiz Müslümanız. Dolayısıyla gerçek ihtiyaç sahibi bu insanlar. Onlarla bu geceyi, o masamızı, o ekmeğimizi paylaşma bizler için gurur verici bir vesile oluyor. Hem Türkiye'mize hem dünyanın değişik coğrafyalarında yaşayan Müslümanlara ve insanlara ne gibi bir mesajınız olur? Vallahi her şeyden önce bütün dünyada şu anda ihtiyaç duyduğumuz şey dostluk ve barış. Savaşların ülkemiz çevresinde oluşan savaşların bir an önce sona ermesini, masum hayatlarını kaybeden çocuk, kadın, birçok insanın ölmemeleri, hayatlarını kaybetmemeleri için bu bayramların barış için bir vesile olmasını diliyorum. Ben tüm İslam alemine ve kendi ülkem Türkiye'de Türk toplumunun bayramını sağlık, huzur ve mutluluk dolu geçirmesini diliyorum. Dileğimiz bu, gurbetten ancak bunu diyebiliriz ve dualarımız onlarla bir an önce savaşların bitmesi ve ülkeler arasında dünyada barışın, dostluğun ortaya çıkmasını dualarımıza ilave ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Romanya devletini temsilen üst düzey yetkililer de burada bulundu. Bir hoş seda, hoşgörü ve paylaşım ve dayanışma örneği sergilendi bu akşam. Neler hissediyorsunuz? Odamızın düzenlediği bu etkinlik güzel bir etkinlik oldu. Herkesin paylaştığı, güzel duygular yaşadığımız bir etkinlik oldu. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Şimdi Sayın Solak, siz
rahmetli Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'le beraber Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın onursal başkanısınız. Yıllardır bu iftar yemekleri veriliyor. Burada iftara katılan insanların duygularını nasıl ölçtünüz? Nasıl bir reaksiyon gördünüz burada? Ya buraya katılanlar arasında hiçbir fark göremedim. Çok da duygulandım. Herkes bir kardeş gibi birbirlerine sarıldı. Birlikte yemek yedik, iftarımızı açtık, duamızı ettik. Çok güzel, çok faydalı birlik ve beraberlik içinde bir iftar oldu. Ne güzel. Buraya da genç oğlunuzla beraber katıldınız. Siz ne demek istersiniz? Vallahi çok güzel bir etkinlik oldu. Herkese teşekkür ederiz. Sunt Alexia Papuraru, jurnalist Realitatea Plus și vă mulțumesc pentru această oportunitate. Știm foarte bine relația de colaborare de atât de mulți ani, inclusiv istorică, pe care o au cele două naționalități, atât turcii cât și românii, și mai ales această perioadă de post care există în ambele culturi, atât pentru români, cum este postul cel mare, cât și pentru turci, care înseamnă Ramadanul în această perioadă. Și este important până la urmă să avem această relaționare care cu siguranță va mai continua inclusiv pe partea economică, cât și pe partea tradițională și mai ales legătura care ne leagă de atât de mulți ani, cât și simpatiile între cele două popoare. Bună seara, sunt Ionel Scrioșteanu, secretar de stat al Ministerului Transportului și Infrastructurii din România. În primul rând, mulțumesc pentru invitație Camerei de Comerț Româno-Turce. Avem o relație care se dezvoltă an de an și particip cu bucurie la această mare sărbătoare. Știu că e una dintre cele mai mari sărbători în lumea islamică și atunci când oamenii te invită la o asemenea mare sărbătoare, înseamnă că într-adevăr țin la relația de prietenie între Turcia și România, mai ales că noi avem în ultimii ani foarte multe firme din Turcia care participă la construirea infrastructurii de transport din România. Numele meu este Oltean Ioan, am fost deputat în Parlamentul României 6 mandate, am fost ministrul mediului, al pădurilor și al apelor, am fost vicepreședintele Camerei Deputaților, am deținut multe funcții în statul român și mă bucur că astăzi sunt prezent la această manifestare extrem de importantă, la invitația domnului președinte Tamer, pentru care eu am un respect și o stimă aparte și nu scap niciun prilej de a fi prezent la orice manifestare în care cele două popoare român-turc găsesc oportunități care să înfrățească, care să unească, care să îmbogățească legăturile dintre Noi în fiecare dată vedem pe dumneavoastră când are un eveniment Camera de Comerț Industrie Turcia și România, mai ales domnul președinte Tamer Atalay, toți sunteți alături de el, prietenia asta cam cât an la urmă vine în ziua de foarte mulți ani. Prietenia cu domnul Tamer este de mulți ani. Cred că 30, cred că de la înființarea Camerei de Comerț de 95, eu eram parlamentar, de 95 avem o relație foarte bună cu domnul președinte Tamer și cred că n-am scăpat ocazii multe în care să nu fiu prezent și să nu mă bucur de această relație excelentă și de modul în care domnul Tamer a gestionat relația turcă cu România. Este un model, un exemplu de președinte care a gestionat extrem de bine interesul poporului turc și interesul poporului român, această relație bilaterală de cooperare în toate domeniile de activitate. Eu trebuie să recunosc că sunt un fan al litoralului turcesc. Eu sunt prezent de 2-3 ori pe an. Și cu mâncare cum sunteți, mai ales cu baklavalı. Aoleu, nu vreau să fiu mare mâncare. Ai zis că havalı înseamnă că... Sunt mare mâncău de dulciuri, așa că se vede de altfel. Vă mulțumesc frumos! Mi-a făcut plăcere și salut poporul turc cu tot dragul. Mulțumesc și eu, mulțumesc. Iac Șamlar. Frumos! Numele meu este Dragoș Bogdan, sunt în prezent viceprimarul sectorului 2. Sunt onorat să mă aflu alături de dumneavoastră la invitația domnului președinte dr. Tamer Atalay, pe care țin să-l felicit și pe această cale pentru activitatea pe care a depus-o și o depune de-a lungul timpului în România, prin Camera de Comerț și Industrie Bilaterală România-Turcia, dezvoltând foarte multe proiecte sociale, caritabile, culturale. Sunt onorat de invitațiile dumnealui și mă bucur că acest eveniment se petrece în sectorul 2, unde avem de altfel cea mai mare comunitate musulmană din București. Bayramınız mübarek olsun. Mulțumesc frumos! Mulțumesc și eu!
Sayın Müftüm, Ramazan nasıl idrak etmekteyiz ve bu hoş seda içerisindeki duygularınız nedir? Ramazan'ın ayrıcalığı budur. Diğer dinlere mensup olan arkadaşlarımızla, eş dostlarımızla bir araya getirmek, onlara bu Ramazan maneviyatını anlatmak, onlarla birlikte iftarımızı açmak, 11 ayın sultanı olan Ramazan'ın bereketinden kaynaklanmaktadır. Tabii bu konuda biz böyle bir gecede Romanya Türkiye Ticaret Odası'na, Sayın Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Romanya Devleti'nin Sayın Cumhurbaşkanı danışmanı geldi. Dinlerden sorumlu bakanımız buradaydı. Din Devlet Sekreterimiz buradaydı. Arkadaşlarla birlikte iftarımızı açmış olduk. 9 asırdan fazla burada bir Müslüman toplumu yaşamaktadır. Kırım Türklerinden oluşan bir Müslüman toplumu, Osmanlı döneminden kalan bir Müslüman toplumu ve bu Müslüman toplumu hem iki ülke arasındaki ilişkilerde bir köprü oluşturmaktadır. Aynı zamanda bu hoşgörü için temel oluşturmuştur diye söyleyebiliyorum. Ve bu konuda da şahsen mutluluk duyuyorum.